Aproape 300 de formulare s-au primit la Casa de Asigurări de Sănătate Olt de la începutul anului. Cele mai multe documente au ajuns la CASE după ce oltenii au avut nevoie de servicii medicale în statele membre ale Uniunii Europene. Tratamentul gratuit este decontat în baza protocolului încheiat între România și țara în cauză. În baza formularelor europene sunt decontate serviciile medicale de care beneficiază pacienții din România la recomandarea medicilor din țară. Cât despre cardul european de sănătate, în baza acestuia beneficiază de tratament gratuit doar în cazul apariției unei situații de urgență. De la începutul anului vreau să vă spun că la nivelul Casei de Sănătate au fost procesate un număr de 307 formulare europene, dintre care cea mai mare parte, este adevărat, sunt formulare primite de la țările cu care România are acorduri internaționale. Doar 48 de carduri sunt pentru cei care doresc să se trateze în străinătate. Cea mai mare parte dintre formularele europene primite la sediul casei de la organismele internaționale sunt formularele E125, care înseamnă facturile pentru serviciile medicale prestate cetățenilor români în străinătate, pe bază, cea mai mare parte dintre ele pe bază de card european de sănătate. Cât despre efortul financiar din partea asiguratului, eliberarea cardului european de sănătate nu implică niciun cost. Cardul se eliberează în baza unei cereri depuse la Casa de Asigurări de Sănătate în termen de 7 zile. În cazul în care asiguratul solicită, se poate elibera un document înlocuitor. Aceste carduri de sănătate sunt gratuite, pentru că foarte multă lume întreabă și ne întreabă dacă presupune vreun cost emiterea unui astfel de card. Aceste carduri se emit gratuit de către casă în termen de 7 zile de la cererea făcută către casă. În ce privește cardurile de sănătate, pentru că revenim și la ele, vreau să vă spun că de la începutul anului și până în acest moment au fost solicitate la nivelul casei un număr de 355 de carduri, dintre care 345 carduri tipărite și 10 înlocuitoare de carduri tipizate care înlocuiesc cardurile, sunt pentru cazurile urgente și aici e un lucru foarte important de știut. Cei care se grăbesc foarte tare să plece în sănătate și au nevoie de card pot primi în locul cardului un înlocuitor de card care are aceeași valoare ca și cardul, doar că se primește în aceea zi de la Casa de Sănătate. Asiguratul care posedă cardul european beneficiază de servicii medicale de necesitate în timpul șederii temporare pe teritoriul unui stat membru. Este însă posibil ca pentru anumite servicii să fie necesară coplata, chiar dacă în România aceleași servicii sunt decontate integral. Documentul nu acoperă situația în care asiguratul se deplasează într-un stat membru în scopul obținerii unui tratament medical planificat. În cazul în care asiguratul pierde cardul în timpul șederii în străinătate și are nevoie de servicii medicale de urgență, acesta trebuie să contacteze instituția care l-a emis și să solicite certificatul provizoriu de înlocuire. Casa de Asigurări de Sănătate va trimite documentul în maximum 24 de ore.